mirabulos acest episod. Wow, ai făcut-o total invers. Este un episod mirabulos în primul rând. Același lucru. Bă, copilul. Că bă, copilul. Da, mă, Wow. copilul. Deci mă joc aici un meci de, nu știu, OTK sau ce o fi ăsta. Pe Hive MC, pentru că m-am plictisit de hackeri. Și acum să vă zic că Andrei, noul nostru comentator de astăzi. Bună ziua sau seară. Stai. Eu îmi fac aici tema la mate pe fundal. Vai, mama. Vezi că să mă bat. Ia uite-l, mă, ia uite pe băiat. Ia uite pe băiat. Ia uite pe băiat. Ia uite mă pe băiat. Ia uite mă pe băiat. Opa, ia uite pe băiat. Oh my god, ce hack frumos are băiatul. Oh my god. MLG. Mă, băiatul. Ce MLG faci, mă? Pro, bro. Lasă-te, mă. Mă las? Nu vrei să mă las? Să arăt ce spune așa. Mai fumești, mă? Mai fumești? Mamă, nu l-am luat pe băiat. Păi dacă n-ai bani. Lol, troller. Wow, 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 wow. L-am omorât pe băiat. Ia, pe ce loc sunt? Deci e un hacker aici frumos. Deci Taci, mă, că tu bați numai de ea, vai de mama lor. Bă, tu ești prost. Bă, tu ești nebun? Bă, tu ești nebun. Bă, tu ești prost. Bă, tu ești prost. Uite pe hacker, eu. Tu ești prost. Uite, bă, și pe ăsta. Uite, mă, și pe ăsta. What the? Cum știi câte vieți ai? Nu. Ai mai dat noob, două? Bă, eu fac tema la mate pe mine, mă îndrept. Bă, dar tu cu tema ta la Matia, lasă-mă pace. Ori nouă. Oh my god, MLG Pro. N-am putut să iau. Oh my god, am lag MLG. Adică, oh my god, adică... Wow, wow. Wow, bă, ori iau ăștia hack-uri toți, ori sunt eu praf. Ești tu praf. Ok, vai. Mamă, ia să-l ia pe băiat. Și că ori... mai am 3 vieți. Sunt Livid Coffee Royal. Sunt pe locul 5. Mamă, lol, Bine. sunt foarte bun. La PvP aici cu băiatul ăsta. N-ai tu LOL, sunt varză. LOL și dă-se și ăsta mine, bravo. Și ce? Eu schimb, bă. Eu schimb texture pack-ul pentru că am la... Suntem aici cu cel mai bun texture pack de astăzi. Se cheamă Default. Mamă, și cu ăsta prin 40 Este mirabolant ca acest episod. Da, ce episod mirabolant în care mor eu, mamă. Adică este mirabolant. Da. Mamă, dar cât lag poți să ai pe serverul ăsta. Deci eu prind când nu filmez prin 200 de frame-uri și când filmez prin 40 de frame-uri. Știi că asta e scuza lui Octav când moare în LOL. Vezi, fii atent. Și că, oh my god, tipul ăsta vrea să mă moare. Vai tu, vai dragă. Mamă, lol, sunt fraier. Nu știu ce zice pe. Mă întreb de ce nu terminat jocul, e... Pentru că joci numai cu am ieșit pe hackeri. locul 4 sau nu știu, 3, abană. De fapt am ieșit numai pe locul ăla pentru că... Swag. Pentru că de aia. Automobile. Și de aia pinguinii dasează. Bine. Știi cum se spune, nu? Totul are o explicație. Octav is love. Octav da, is ne vedem la life. următoarea rundă. Și am devenit cu a doua rundă. Deci. Și cu mine care îmi fac tema la mate în continuare. Asta e noob, da, își face tema la Cred mate. că o să pic la mate. Adevărat. Wow, tipul ăla e bun cu arcul. Păi, vreau și o să fiu așa bun cu arcul ca tine, domnule. Ca Octav. Ok. GG. Un kill. Bă, vai, vreau un tip. Hopa! Wow, cât lag am. Și prost. 30 de frame-uri? Bă, serverul ăsta e live. Serverul ăsta e rău. 20 de frame, dar nu mai joc pe serverul ăsta. Iar joci mai Luca cu... Nu mai joc pe serverul ăsta în viața mea. Iar joci mă cu hackeri. Ce mă? Iar joci cu hackeri. Îți dai seama, ce hackeri, vai. Este că eu trebuie să-mi dau rezoluția totul jos la video settings. Stai că poate și-a revenit. Nevermind, 30 de frame-uri. Nevermind. N-ai mă tu bani de video settings. Vai tu. Poți să fac 1v1. Nevermind, nu mai fac deloc 1v1.
Aoleu. MLG. Someone like you. I Am zis că facem ăla cu octav. Ce cu octav? Octav is love, octav is life. Asta Da. e morala episodului tău mirabolant. Deci dacă nu știți cine este Octav, este cel copil din episoadele mele Mini Cat Guy. Wow, tipul ăsta chiar... Adică apare și în Biblie săracul copil. Puteți să știți, puteți să nu my știți de God, fapt cine nu e bro. Iisus, cine nu e Dumnezeu. Puteți să nu știți cine e Noe, dar dacă nu știți cine e Octav, Înseamnă că sunteți pierduți de soartă. așa Vai. e. Vai, Doamne. Cât e 15% de... Hai că asta e ușor. Ca și Polonia în al doilea război mondial. MLG. Oh my God, ăsta mă vrea. Ăsta mă vrea, Bolundu. Hai, nu mai Oh my vorbi. God. Nici n-ai fost cu el la prima întâlnire. MLG, PDPR. 1.1.1.1.1. Am bine, Loredana Chicu. Opa, The Jukes. Cine știe ce sunt alea The Jukes? Tocmai se întâlnești cu Big Star 1, 2, 3. Ce nu ești? Wow, și tocmai mor de la un tip care îl cheamă Redstone 1, 2, 3. Păi, ce să și faci? De ce sunt pe locul 3? Nu vreau să mor, mai am doar o viață. Și apoi, toți o să dați dislike. Pentru că stai să ne activăm hitbox-ul. Pentru că doar așa jucăm noi cu hack-uri. N-am eu hack-uri. Nu știu ce sunt alea. Am eu bani de hack-uri. Hai, nu mai păcăli lumea. Spune-le adevărul. N-am eu bani de hack-uri. N-am bani. Nu e aia, mă. hack-uri. Spune-le adevărul despre Octav. Ce să-i spun, mă, despre Octav? Știi tu. Ce, mă? Știi! Ce știu? Cu Octav. Și s-a terminat al doilea Când numele asta lui și când numele lui e adevărat, din când nou numele lui a treia rundă. Cu Andrei care își face tema la matematică. Că tu ce mai faci cu tema aia la matematică? Încă? N-am trecut de primul exercițiu încă. Tu ce vrei să faci? Nu știu, frate, că oricum știi că e glitch și o să o luăm de la. Glitch și l-am nici prost. E vreun bug la rezultate, e clar. Wow, deci pierd în secunda asta. Mamă! 2 vieți. Hai să facem ofertă la Octav, la teleshopping. Teleshopping. Știi cum stă alea la... Teleshopping. Da, de perne și la tigăi și la... Să vindem și noi cât un Octav. 2. Mamă, lol. Da, știi, la... Primul care sună primește 2 octavi sau ceva. MLG. De fapt mai am 2 vieți și mor. Hai să facem reclamă la Octav pe canalul tău. Oh my God. Ești de acord? Luca, iar vorbesc singur. Da, vorbesc singur pentru că... Da? Ce, da, sunt pe canalul meu? Da, vreau să fac reclamă la Octav, spune. Mamă, eu pierd din prima rundă, așa. Deci pentru toți abonații lui Luca, cei care se uită la acest videoclip, Ce 11? dacă nu știu ce, trebuie să facem ceva, trebuie să venim cu ceva. Mă rog, dacă o să faceți cu ce o să venim noi, o să primiți 2 octavi. Mamă. Transportul plătim noi, octavul costă minus 5 lei, adică vă dăm noi vă bani să mirabolos și cam asta e episodul de azi, probabil că e vreo cât 5 minute? Cam așa, cred. Da, deci pentru că am pierdut, o să vedeți 2 jocuri mirabuloase și un joc foarte oribil. Deci da. Și un octav, și un octav. Și un octav. O să îi spun acolo în descriere canalul lui Munu Cat Guy. Și al octav. Da, care n-are niciun subscriber, dar arătați love acolo. Și tema mea la mate, dacă vreți să o faceți, și eu nu știu. Dacă vreți să-i faceți tema lui la mate. Parola este pe IMAX, este IBSB și Rectangle. Și Square. Da, nu, e Rectangle. Square. Rectangle. Au schimbat-o. Bine, Square și parola lui este, mai zi-mi. Parola mea? Păi n-am bani de parola. Eu fac de pe alu... fac după alu octav, acum îi fac tema lui octav. Intrați acolo și, nu știu. Mâncați-mi tema, că nu mai poate. Nu mai poate, nu mai.
Deci nu mai pot. Deci ne vedem data viitoare. V-am pupat! Vă pup și eu. La revedere! Pa!